Bună ziua și bine v-am găsit la prima ediție de review-uri săptămânale la show-urile din Elite Pro Wrestling. Sunt Michael Cole și voi analiza ce s-a întâmplat la Raw, SmackDown și NXT în săptămâna ce tocmai s-a încheiat. Așadar, după cum am anunțat în pre-show de la Royal Rumble, începem această serie de review-uri săptămânale, nu numai la show-urile din Elite Pro Wrestling, ci și la ultimele noutăți și tot ce s-a întâmplat în săptămâna respectivă în Elite Pro Wrestling. Așadar, odată cu Road to WrestleMania începem o serie care sper să fie interesantă și publicul Elite Pro Wrestling și universul Elite Pro Wrestling să urmărească cu mare drag. Începem cu analiza primului show după Royal Rumble, Raw-ul de săptămâna trecută, care s-a deschis cu un moment dedicat lui Dusty Rhodes. Toți wrestlerii din Elite Pro Wrestling au apărut pe rampă la intrare, iar melodia lui Dusty Rhodes a pornit, fanii și wrestlerii aclamând pentru el. Un moment, apoi a fost un moment de liniște, gongul s-a bătut de 10 ori, un moment frumos în memoria lui Dusty Rhodes și ce a însemnat el pentru wrestling și nu numai. Așadar, un tribut care a fost binevenit. Momentul s-a încheiat cu wrestlerii întorcându-se în backstage și melodia lui Dusty Rhodes a continuat, fiind aclamată melodia sa la scenă deschisă de toată arena. După aceea a urmat o scurtă pauză și am revenit live cu Kurt Angle, care a intrat fiind huiduit de fani. Centurile obișnuite la melodia lui Kurt Angle au fost și de această dată. Câștigătorul Royal Rumble a intrat și a vorbit despre marea sa victorie de aseară, spunând că a fost un moment deosebit pentru el, atât pentru el cât și pentru cariera sa, urmând să fie în main event la WrestleMania. După aceea s-a legat de fani care l-au huiduit și îl huiduie în continuare, deși a spus că este singurul wrestler care va câștiga în toată istoria, va fi singurul wrestler care va rămâne cu o medalie la Jocurile Olimpice. Da, acesta a vorbit și despre Dean Ambrose, neînțelegând de ce fanii îl aclamă pe el, având în vedere că el consideră că este mult mai bun decât actualul campion WWE World Heavyweight. Da, apoi a spus că va învinge cu ușurință la WrestleMania și va deveni pentru a doua oară campion WWE World Heavyweight, după ce prima dată a fost pentru câteva minute, după ce Dean Ambrose a făcut cash-in. Momentul a continuat cu venirea lui Dean Ambrose și toți fanii explodând de bucurie, Dean Ambrose alături de Dolph Ziggler ca de fiecare dată, și a urmat un schimb de replici. Cum am spus, toți fanii au fost de partea lui Dean Ambrose la acest segment. De altfel, la majoritatea segmentelor în care este implicat Dean Ambrose, fanii sunt de partea sa. Da, după ce a intrat în ring, a început fair play, felicitându-l pe Kurt Angle pentru victoria sa și spunând că a crescut de când a ieșit din Shield, spunând că l-a crescut bine. Spune că este o realizare uriașă pentru el. Apoi, la întrebare retoric dacă crede că îl va învinge la WrestleMania, Kurt Angle spunând că este sigur de acest lucru, având în vedere că singurul mod în care îl poate învinge, în care a putut fi învins, a fost folosind acea servietă la Survivor Series. După aceea a mai urmat un schimb de replici legat despre modul în care a ajuns Dean Ambrose campion de la WWE World Heavyweight, muncind pentru acea servietă, n-a primit-o gratis, cum am putea spune. După aceea segmentul a continuat cu cei doi amintind de WrestleMania și meciul lor mare pe care îl vor avea în main event, și segmentul s-a încheiat cu Kurt Angle ieșind din ring și motivând această ieșire prin faptul că se duce să se pregătească pentru marele meci.
Iar segmentul s-a încheiat cu Dean Ambrose și Dolph Ziggler rămânând în ring și fiind aclamați de fani. Primul meci al seriei a fost un meci între doi face, Rusev și Randy Savage. A fost meci pentru number one contender la United States, centura United States deținută de Test. În momentul în care Randy Savage se pregătea să sară după corzi, melodia lui Venus Barrett a pornit și nimeni nu a înțeles de ce a intrat, s-a apropiat de ring, iar după aceea și melodia lui Cesaro a pornit, a intrat și acesta, iar amândoi i-au atacat pe Rusev și Savage, întrerupând astfel meciul. Da, Cesaro și Venus Barrett au câștigat atacul. Nu voi da o notă pentru acest meci pentru că a fost scurt și da, Randy Savage era foarte aproape de victorie și în momentul în care Cesaro și Venus Barrett au intervenit, în cele din urmă s-a aflat motivul. Toți cei patru doresc un meci pentru centura deținută de Test. Rămâne de văzut cum se va construi acest build-up. Rămâne de văzut și participanții în ladder match-ul de la WrestleMania. Așadar nu voi da o notă, cum am spus, la acest meci. Trecem mai departe, a urmat meciul dintre Seth Rollins și Batista, campionii tag team, împotriva lui Rob Van Dam și Kane, doi membri din Midcar Mafia. A fost un squash aici, o victorie clară, nici aici nu am o notă de dat. A durat puțin meciul, a fost un squash clar. După meci, campionii au ținut un promo spunând că au ca scop să distrugă toată divizia tag team și să se impună rămânând campioni până după WrestleMania. Să rămână o perioadă lungă de timp și să devină cei mai longevivi campioni tag team. Așa, mai departe a urmat un alt squash. Dolph Ziggler l-a învins pe Bo Dallas, campionul X-Division, o victorie simplă în fața fostului membru din Evolution. A urmat după aceea un video package cu Bray Wyatt. Rămâne de văzut, este acea perioadă în care Bray Wyatt nu este implicat în niciun feud și practic se izolează de restul rosterului cu aceste promouri, unele mai reușite, altele mai nereușite, însă cu toate sunt ciudate, cel puțin, sau înfricoșitoare. A urmat după aceea Test împotriva lui Shawn Michaels. Aici, deși avea nuanțe de squash, acest match a fost destul de echilibrat, Shawn Michaels chiar dând o replică bună în unele momente. Am să notez cu nota 6 acest match, 6 din 10, o victorie a lui Test în cele din urmă, însă, cum am spus, Shawn Michaels a dat o replică bună și, de ce nu, poate să fie unul dintre... Pe viitor poate să aibă o șansă la această centură sau la X-Division, fostul campion NXT. După aceea a urmat Bray Wyatt împotriva lui Mark Henry. Aici Bray Wyatt o victorie lejeră și astfel își consolidează poziția undeva în upper mid. După aceea a urmat anunțul lui Teddy Long pe marele ecran. A anunțat anunțul său legat de WrestleMania. A anunțat meciul Andre the Giant Memorial Battle Royale, care va fi pentru al doilea an la rând la WrestleMania. Acest Battle Royale în memoria lui Andre the Giant, în primul sezon a purtat numele de APW Annual Battle Royale. Este același, ambele nume sunt valide și în acest moment și rămâne de văzut. Poate fi un câștig mare pentru cel care se impune, deși câștigătorul de anul trecut, Tyson Kidd, încă se zbate în anonimat. În eventul serii a fost Dean Ambrose însoțit de Dolph Ziggler împotriva lui CM Punk. A fost o victorie ușoară a lui Dean Ambrose. Ca de altfel majoritatea de la revenire, campionul WWE World Heavyweight s-a impus fără vreo problemă, așadar meciuri dezechilibrate, am putea spune, la acest Raw. Primul Raw după Royal Rumble, show-ul unde a început Road to WrestleMania. Așadar, cam atât cu Raw-ul. A fost un Raw reușit, de ce nu?
Ca o notă finală am putea spune nota 7,5 pentru acest show. Fanii au fost și ei activi. Trecem după aceea la analiza SmackDown, NXT-ului, mă scuzați, NXT, care în această săptămână a avut pay-per-view special NXT, primul pay-per-view special din istoria NXT-ului, NXT Arrival, care a avut loc miercuri. Au fost 5 meciuri interesante. Primul, Finn Balor se impune într-un meci Fatal 4-Way împotriva lui Hideo Itami, Adrian Neville și Brian Kendrick pentru number one contender la centura NXT. A fost un meci reușit, toți cei 4 și-au făcut treaba excelent și ca o notă 8,5 a fost un meci chiar bun, demn de NXT, demn de viitoare superstaruri, viitoare mari superstaruri, așadar 8,5. Al doilea meci a fost pentru a, putem spune, consolida poziția lui Bull Dempsey, de a-i da o victorie în acest triple threat împotriva lui Carl Bishop și Corey Graves. Aici a fost un squash în 3, nu am nicio notă. A urmat după aceea Tyler Breeze să-l învinge pe Alex Riley cu ușurință. Nici aici nu am vreo notă de dat, a fost un squash. Următorul meci a fost pentru centurile NXT Tag Team, Tornado Tag Team, între 4 echipe, Blake și Murphy, Enzo Amore și Colin Cassidy, The Vaudevillains și The Legionnaires. Blake și Murphy s-au impus la capătul unui meci electrizant, am putea spune, un meci extrem de reușit și ca o notă 9, chiar a fost un meci bun și toate cele 4 echipe și-au făcut treaba excelentă. Iar acest tip de meci, Tornado Tag Team, a ajutat desfășurarea meciului. Așadar, foarte bun gândit și scriptul. Iar în main event, finala din turneu pentru a desemna noul campion NXT, după ce au trecut pe rând Kevin Owens, amintim, Kevin Owens l-a învins pe Adrian Neville în sferturile de finală, apoi pe Alex Riley în semifinală și a ajuns în finală, în timp ce Baron Corbin i-a învins pe Carl Bishop în sferturi de finală și pe Finn Balor în semifinală. Finn Balor, cel care, după cum am spus, a devenit number one contender la centura NXT. Kevin Owens s-a impus la capătul unui meci bun, nota mea este 8 și Kevin Owens este noul campion NXT, primul campion NXT după această restructurare a NXT-ului. De asemenea, Blake și Murphy, primii campioni NXT Tag Team din istoria NXT-ului. Așadar, felicitări tuturor, a fost un pay-per-view, un special event foarte bun. Ca o notă acestui show, 8,5, așadar țineți-o tot așa, cei din NXT fac o treabă foarte bună și, într-adevăr, trecem acum la analiza ultimului show din săptămâna ce s-a încheiat, SmackDown-ul de pe 19 iunie, de vineri. Show-ul a început cu un promo al lui Roman Reigns, care a vorbit despre faptul că este cel mai bun Samoan în viață din wrestling. Acesta l-a imitat pe The Rock, spunându-i replica sa celebră. Acest lucru a înfuriat și mai mult fanii care oricum nu erau deloc pe placul lui Roman Reigns. A vorbit despre faptul că la Royal Rumble s-a făcut o nedreptate. AEW a decis că cel mai bun să nu aibă acces în meciul Royal Rumble. Acest lucru a spus Roman Reigns, evident referindu-se la sine. Apoi a spus că nu l-a interesat feudul cu Big Show și de aceea a pierdut, deși cu toții știm ce s-a întâmplat. Big Show l-a umilit în mai multe meciuri pe Roman Reigns. A spus după aceea că el este The Rock 2.0 și că
în viitor va întrece performanțele acelui ratat referindu-se la vărul său. După aceea, cum am mai spus, au urmat mai multe. L-a imitat din nou pe The Rock, fanii dorindu-i foarte mult ca Roman Reigns să plece din ring. În cele din urmă s-a produs marea surpriză, s-a produs surpriza pe care nimeni nu mai anticipa, având în vedere modul în care a plecat de la Wrestle Kingdom în ambulanță, după ce Bray Wyatt l-a învins. The Rock a revenit și fanii pur și simplu au explodat. Probabil doar la revenirea lui Dean Ambrose a fost o reacție mai mare în acest sezon 2. Cred că aceasta ar fi pe locul 2 această revenire, ca reacția fanilor și ca impactul pe care l-a avut. Da, într-adevăr este de urmărit acest feud între The Rock și Roman Reigns. De ce nu poate vor avea meci la WrestleMania? Momentan să ne concentrăm pe segmentul pe care îl analizăm acum. The Rock a vorbit despre faptul că Roman Reigns este o bătaie de joc și că aduce mult regres familiei sale, aduce publicitate negativă familiei sale și că nu este nici pe departe cel mai bun Samoan în viață. Iar segmentul s-a încheiat cu Roman Reigns ieșind din ring, asta după ce s-a făcut de râs de câteva ori, neștiind ce rudă este The Rock pentru el, spunând că este scârbă să fie. Asta puțin s-a gândit și a zis ce rudă voi fi. Da, Roman Reigns s-a făcut de râs și în acest segment, iar după aceea a ieșit din ring nervos, The Rock rămânând și el singur în ring. Așadar, ca o notă la acest segment ar fi nota 7,5 pentru revenirea lui The Rock. Așadar, avem încă un posibil meci la WrestleMania, un meci între cei doi, rămâne de văzut, însă oricum The Rock a revenit și acest lucru este foarte bine pentru Elite Pro Wrestling și pentru fani. Și da, cam atât cu acest segment. Trecem după aceea la primul meci, a fost un squash. Brad Maddox l-a învins pe Cody Rhodes în mai puțin de un minut și astfel The Most Legitimate Streak in All of Sports and Entertainment, cum își numește propriul record Brad Maddox, a ajuns la 50-0, așadar după mai mult de 6 luni ajunge la această bornă de 50 de victorii și nici măcar o înfrângere în meciuri 1 contra 1. Așadar, rămâne de văzut. Brad Maddox, într-adevăr, este de urmărit până la ce număr va ajunge recordul său de victorii. Rămâne de văzut și cine va încerca să provoace la WrestleMania sau înainte de WrestleMania, ce nume mare, dacă va avea meci la WrestleMania. Sunt multe semne de întrebare și asupra lui Brad Maddox. După o pauză a urmat meciul dintre foștii campioni tag team, foștii longevivi campioni tag team, Slater, Gator și doi membri din New Day, Kofi Kingston și Xavier Woods, susținut de pe margine de Big E. Slater, Gator s-au impus într-un meci destul de echilibrat, în care finalul a făcut diferența, cu Slater făcându-și manevra de final. Ca o notă ar fi nota 7 la acest meci. După meci, melodia lui Seth Rollins a pornit, cei doi campioni tag team au intrat și au atacat cu succes pe Slater Gator, în timp ce New Day erau pe jos, în afara ringului. Slater Gator făcând astfel face turn-ul, a așteptat de ceva timp după ce ei până acum au fost winneri. Așadar, avem acum două echipe face și două echipe heel. Avem New Day și Slater Gator și de partea cealaltă Mid-Card Mafia și Seth Rollins cu Batista. Rămâne de văzut evoluția diviziei tag team pe viitor. Era interesant dacă cei din New Day
puteau interveni la acest atac, să-i susțină pe cei din Slater Gator, însă Kofi Kingston și Xavier Woods, cum am spus, erau pe jos în afara ringului și Biggie îi încuraja să treacă peste. A urmat după aceea un promo al lui Rusev, un promo bun al lui Rusev, fostul dublu campion tag team, care a spus că ar putea avea un match cu Test pentru centura United States și speră să nu dezamăgească dacă va avea această oportunitate. Apoi Benius Bere, cel care l-a atacat alături de Cesaro la Raw, pe el și pe Savage, a intrat și l-a întrebat de cât timp este pe Elite Pro Wrestling. L-a întrebat pe Rusev. Acesta i-a răspuns că nu de foarte mult timp, dar a evoluat repede. După aceea, Benius Barrett a mai pus o întrebare, l-a întrebat de cât timp este el, Benius Barrett, aici, și a spus Rusev de la începutul Elite Pro Wrestling, și Benius Barrett completând după aceea dacă în acest caz, dacă cineva merită o șansă la titlul United States, acela este el, punând în lumină experiența sa acumulată în ultimele luni. După aceea Randy Savage a intervenit și el de partea lui Rusev, evident, și a spus că la Raw de săptămâna trecută a fost aproape, la Raw din această săptămână a fost aproape să câștige o șansă la titlul United States. A fost la un pas distanță, însă Bere și Cesaro i-au distrus această șansă. După un schimb de replici a intrat și Cesaro și cei patru care s-au înfruntat și la Raw s-au înfruntat în ring și la SmackDown, de asta într-un segment. Au spus, printre altele, l-au atacat pe Cesaro verbal, spunând că nu are ce căuta în midcard, este aici doar pentru că a fost respins din main event. După aceea a urmat un schimb de replici și lungi pe care puteți vedea ca și toate celelalte meciuri și segmente pe Elite Pro Wrestling Network. În cele din urmă, managerul general din Raw și SmackDown, Teddy Long, a intervenit și a anunțat un match pentru SmackDown, încă un match, Rusev și cu Randy Savage împotriva lui Benius Bere și Cesaro, iar meciul a avut loc imediat. Așadar, un nou match de activ anunțat de Teddy Long, ca de fiecare dată aproape un match de activ anunțat. Când intervine Teddy Long într-un segment, ne putem aștepta la acest lucru. Randy Savage și Rusev s-au impus, au învins într-un match echilibrat, însă finalul a făcut diferența, cu Randy Savage executându-și manevra de final pe Benius Bell, și astfel meciul s-a încheiat. Ca o notă ar fi 8 pentru acest meci, un meci bine lucrat și poate vom mai avea pe viitor astfel de meciuri între cei patru. A urmat după aceea un Battle Royale pentru number one contender la centura X-Division, câștigat de Daniel Bryan, și alți participanți au fost Adam Rose, Goldust, Sheamus, Shawn Michaels, Booker T, Bo Dallas, Kane, Damien Sandow și Rob Van Dam. Daniel Bryan a avut numai puțin de 7 eliminări din 9 posibile, Bo Dallas și Booker T au avut și câte o eliminare. Așadar, Daniel Bryan s-a impus fără probleme și la Payback va avea meciul cu Dolph Ziggler, un nou meci între cei doi pentru centura X-Division, un nou meci între cei doi prieteni. Așadar, da, va fi cel puțin interesant. Ca o notă la acest Battle Royale ar fi un 8, de asemenea ca la meciul trecut. Mai departe avem un nou video package cu Bray Wyatt, un nou video package ciudat, straniu, ceea ce cuvinte cel caracterizează cel mai bine pe Bray Wyatt. Apoi în main event, Kurt Angle și Dolph Ziggler s-au înfruntat, Dolph Ziggler fără Dean Ambrose
la marginea ringului. Kurt Angle l-a învins pe Dolph Ziggler la capătul unui meci de main event, am putea spune de main event la un show precum SmackDown. Nota mea este 8,5, un meci echilibrat și Dolph Ziggler chiar a avut șanse să câștige, demonstrând încă o dată de ce Dolph Ziggler este, putem spune, în top 10 în Elite Pro Wrestling. După meci, Kurt Angle a încercat să-l atace pe Dolph Ziggler, dar Dean Ambrose a venit în aplauzele tuturor din arenă și a intrat să-l ajute pe rookie-ul său. Cei doi au câștigat atacul și show-ul s-a încheiat cu cei doi stând în ring aplaudați de fani pe melodia lui Dean Ambrose. Ca o notă la acest show ar fi nota 8,5. Felicitări! Toate show-urile din această săptămână au fost bune, toate cele trei, atât din main roster cât și din NXT, și a fost o săptămână bună. Această prima săptămână din Road to WrestleMania a fost o săptămână bună. Cât despre am vorbit despre show-uri, rezultate, acum să vorbim despre știrile apărute în această săptămână. În primul rând s-a arătat logo pentru WrestleMania 2, un logo frumos, și urmând ca posterul să fie dezvăluit după Payback. Puteți vedea logo-ul WrestleMania 2 pe site-ul Elite Pro Wrestling, bineînțeles. Altă știre a fost anunțarea ladder match-ului pentru centura United States la WrestleMania. În cele din urmă s-a anunțat pe pagina oficială de Facebook Elite Pro Wrestling că va fi un match în 5. S-au anunțat și primii doi participanți alături de test, evident, Rusev și Cesaro, vor mai fi doi. Probabil Benius Barrett și Randy Savage, rămâne de văzut. De asemenea, s-au și anunțat mutări la nivelul rosterului. Austin Aries și Sting, nemai făcând parte din Elite Pro Wrestling, fiind concediat, iar Rhino a fost mutat în NXT. Acesta este și unul din motivele pentru care a fost înlocuit în Royal Rumble. Da, tot în această săptămână, în săptămâna ce tocmai s-a încheiat, s-a lansat pagina oficială de Facebook Elite Pro Wrestling și Twitter-ul Elite Pro Wrestling. Apoi o dezvăluire importantă a fost anunțată, mai bine zis, anunț făcut, conform căruia astăzi la Raw se va face o dezvăluire legată de WrestleMania, se va anunța hostul pentru WrestleMania și va fi prezentat de general managerul Teddy Long. Și hostul WrestleMania va deschide pay-per-view-ul cel mare de pe 12 iulie într-un segment. În primul sezon, hostul WrestleMania a fost The Rock. Rămâne de văzut, chiar este interesant cine va fi host la WrestleMania și acesta va fi un segment foarte interesant, atât la Raw cât și la WrestleMania. De asemenea, ieri a fost anunțat faptul că legenda Undertaker, asemenea cu Elite Pro Wrestling, un contract de legende, va avea meci la fiecare WrestleMania, precum și apariții limitate la show-uri săptămânale și alte pay-per-view. Îi urăm și lui bun venit. De asemenea, pe Twitter și Facebook s-au anunțat diversi participanți în ladder match pentru centura United States, cum am spus, Rusev și Cesaro. De asemenea, pe Twitter au anunțat 5 participanți în Andre the Giant Memorial Battle Royale și de asemenea și pe Facebook alți 5. Până acum anunțați în Andre the Giant Memorial Battle Royale sunt Adam Rose, Sheamus, Bo Dallas, CM Punk, Sami Zayn, Booker T, Cody Rhodes, Damian Mizdow, Curtis Axel și Shawn Michaels. Vor fi anunțați și alții, bineînțeles, pe viitor. Bun, cam atât cu această prima ediție ediția review-ului săptămânal la tot ce s-a întâmplat în Elite Pro Wrestling. Eu sunt Michael Cole, diseară urmează